aflu în acest loc și nu în altă parte, nu fiindcă m-aș simți cu ceva vinovat pentru vreo încălcare a vreunei legi, ci pentru că m-am luptat, așa cum am făcut întotdeauna, cu sistemul. Sistemul înseamnă nu neapărat o sumă de instituții, dar în orice caz o sumă de persoane din instituții. Dar așa am făcut întotdeauna și așa am să fac și de acum încolo, indiferent ce s-ar întâmpla. Am făcut-o pe vremea lui Ceaușescu și am făcut-o cu toți ceilalți șefi de state. În acest moment, acest sistem este în mâna lui Traian Băsescu, este controlat în continuare de Traian Băsescu. Acesta este motivul pentru care mă aflu aici. Am primit avertismente, nenumărate avertismente, să mă potolesc și să nu mai scriu și să nu mai spun ceea ce spun în legătură cu sistemul. Nu voi renunța să o fac, la fel cum și în penitenciar, când am fost, am scris zi de zi articole și mi-am exprimat liber opinia și am învățat acolo încă o dată că libertatea de expresie, libertatea de conștiință este mai importantă decât orice fel de libertate. Am avut de gând, nu știu dacă a ajuns sau nu în spatele meu, avocatul Dan Chitic este cel care a luat un pumn de la Traian Băsescu, am avut de gând să renunț și la avocat, să-mi pună ei avocat din oficiu, atât de inocent sunt în legătură cu cauza pentru care sunt acum anchetat, dar au insistat foarte mulți prietenii și familia să nu renunț totuși la, la avocat. Din sistem, din sistem și vă asigur că va veni momentul când o să nominalizez aceste persoane. Vreau să vă anunț pe această cale că avocatul Dan Chitic a primit de la mine solicitarea ca să facă plângere penală împotriva procuroarei care s-a opus punerii mele în libertate, astfel încât din cele trei cărți pe care eu le-am scris, în loc să beneficiez de 90 de zile, am beneficiat doar de 9 zile. Câștig, restul mi l-a mâncat parchetul printr-un abuz și abuzul este evident și este scris negru pe alb, procuroarea în instanță și apoi în materialul pe care l-a scris, a scris că eu mi-am permis să fac articole din penitenciar și să-mi exprim opiniile din penitenciar. Păi 8 luni. 8 luni și jumătate. Două dintre cele trei cărți sunt materialul după care predau cursuri la Academia Diplomatică. Chiar astăzi, la ora 5, am cursuri acolo. DNA va începe o anchetă cu privire la fel. Este foarte bine să se facă anchete, este foarte bine ca sistemul să fie reformat, pentru că legislația nu este clară în acest domeniu. Este limpede că au existat și abuzuri din partea unor deținuți. Este limpede, după părerea mea, că au existat și plagiate, acte de plagiat. Așa că e bine să se facă anchetă, dar este dramatic să se renunțe la posibilitatea pe care o au oamenii din penitenciare de a scrie, de a scrie orice, chiar și literatură. În plan statistic, s-a dovedit în plan mondial că cei care din penitenciare se ocupă de cultură și de artă, rata de recidivă este cea mai redusă. Unii dintre deținuți au scris cărți chiar și în 12 ore, o lucrare de 180 de pagini. Deci este... Crezi că e posibil? Dumneavoastră a scris 3 cărți în 8 luni. Deci eu sunt, cred, unul dintre campionii, nu al cărților din penitenciar, dar ai scrisului. Eu de 25 de ani scriu cărți, am scris 10 cărți până acum, scriu zi de zi articole, dar așa ceva nu este posibil să scrii în câteva ore o carte. Dar vreau să vă spun că în penitenciare există, și poate fi foarte ușor urmărit, există statistici și dosare întregi pentru fiecare carte, pentru că de câte ori trimiți un manuscris sau o parte a unui manuscris, faci o solicitare, ți se dă aprobare, toate astea se pun la dosar. Deci totul poate fi urmărit cu mare acuratețe și zi de zi, ceea ce face fiecare deținut, iar este consemnat. Deci e consemnat în procese verbale, cât scrie, cât doarme, tot. Profesorul care va coordona, v-a avizat doar tema sau și lucrarea? Conform legii, nu era nevoie decât de o recomandare din partea unui profesor
care să facă parte din conducerea unei instituții de învățământ acreditată pentru asta, iar apoi cartea se tipărește din nou la o tipografie acreditată tot de Ministerul Justiției și apoi o comisie din care face parte un procuror. Da, m-a ajutat soția. M-a ajutat soția pentru că în penitenciar nu ai dreptul să te documentezi pe internet și atunci am solicitat soției să-mi scoată diverse materiale ca să nu scriu prostii. Bun, și pe toată linia asta, cine a autorizat științific lucrarea dumneavoastră? Cine avea capacitatea? Nu există o asemenea solicitare legală, așa că n-a autorizat-o nimeni științific. O comisie formată, cred că din 11 persoane, din penitenciar și condusă de un judecător, a constatat că acea carte întrunește condițiile pentru a mi se da cele 30 de zile, dar, repet, nu le-am primit. Dar nu știm cu certitudine că este o operă științifică sau nu? Nu, n-am înțeles întrebarea. Nu le-ați primit de la instanță zilele respective, nu de la procuror, nu? Nu le-am primit de la instanță pentru că procurorul a făcut tot timpul recursuri. Domnule Roșca, să ne scuzați la dosarul pentru care ați venit astăzi. Ne explicați cum ați luat creditul respectiv, dacă știați de aceste legături între Remus Struică și toți ceilalți care au fost infracțional? Aveți vreo legătură? Dincolo de ceea ce v-am spus până acum, că sunt absolut inocent în privința asta, vreau să vă mai spun că sunt executat cu toate bunurile mele, în toate conturile pe care le-am avut, cu mult înainte să se declanșeze vreo anchetă. Așa că eu n-am avut nimic de câștigat de pe urma acestui credit. Practic, tot ce am este în executare silită. Unele sunt executate, altele urmează să fie executate silit, fără să fi fost necesară vreo intervenție a autorităților statului. Este o cauză civilă care sub nicio formă nu trebuia transformată într-o cauză penală. Vă mulțumesc foarte mult, domnul Chitic. Vă rog. Am avut cu doamna procuroare Nache o discuție lungă, care nu a fost tensionată sub nicio formă. S-au respectat toate procedurile. Eu am completat declarațiile pe care le-am făcut la DICOT. Am mai prezentat o serie de documente în apărarea mea, care mi-au fost acceptate. Mi s-a schimbat încadrarea, spune avocatul meu, domnul Chitic, într-una mai ușoară. Domnul Chitic o să vă spună dacă doriți. Așa. Și eu sper că lucrurile se lămuresc repede și aș dori să se lămurească repede, astfel încât să nu mai am nici măcar calitatea de suspect. Despre dosar nu vă pot vorbi, că nu e corect față de procuror. Dar nu cred, sau n-am auzit așa ceva. Cu privire în continuare la lucrările scrise de dumneavoastră, ultimă rămurire, domnul procuror... Mie nu mi-e să-i răspund dânsului la întrebare mai întâi. Vă răspund și dumneavoastră. Mie nu mi-e teamă de nimic decât de propria mea conștiință și nu mi-e teamă decât de pierderea libertății mele de exprimare. Și asta nu se va întâmpla. Cu privire la domnul profesor Ion Marin, cel care apare că v-ar fi avizat acele lucrări științifice, ce aport a avut dânsul? Vă răspund cu toată plăcerea. Dânsul lucrează la o facultate care este acreditată de Ministerul Justiției. Este profesor exact în domeniul în care eu am scris. Toate cele trei cărți pe care eu le-am scris vizează presa. Sunt lucruri cu totul noi despre presă, analize care nu s-au mai făcut până în prezent și dânsul avea calitatea legală și abilitatea de a recomanda, de a face o recomandare pentru scrierea acestor cărți, ceea ce s-a și întâmplat. Deci temele științifice. Exact cum prevede legea, n-a făcut nici mai mult, nici mai puțin. V-a oferit vreun alt ajutor? V-ați consultat cu dânsul? Nu, pentru că era foarte greu din închisoare să mă consult cu cineva din afară. Era foarte complicat și n-am avut nevoie până la urmă, pentru că temele pe care le-am abordat nu au mai fost abordate în presa noastră niciodată. Ați avut acte false, cum spun procurorii?